Salutare, bune, și vă regăsim la un episod. Astăzi jucăm Pet Simulator X și după cum vedeți că sunt bareau. Am să facem barea unboxing de Volcano X, adică să luăm așa rând. Să luăm câte Volcano X. Aici e o gradul Insane Hacker. Ok. Și aș vrea să pice ori ăsta, ori câteva dintre astea bune. Numai să pice ceva. Astea sunt tipurile mele. Nu am foarte multe, dar am câteva de la Andrei, pentru că îi mulțumesc foarte mult la Andrei pentru ăsta, cu o grămadă din astea. În afară de Ghost. Deci în afară de Ghost, toate de pe primul ăsta rând de la Andrei. Îi mulțumesc foarte mult la Andrei pentru asta, că mi-a dat chet-uri și altele și bun. Acum să fac foarte mulți bani. Sincer, acum sunt alt cod, sunt pe unul numit Paladin Roblox. Sincer, dacă vreți să-mi dați iad, Paladin Roblox 231 ca să ne jucăm pe Simulator X împreună. Și da, vreau să facem marea unboxing astăzi. Vreau să luăm și de la Beach Eggs sau de la Mine Eggs. Cred că mă bag la diamante, la list, așa. Dar să mai dăm la ăsta, pentru că am foarte mulți bani, bă, efectiv. Vedem, unboxing. Golden Lava Slime. Și mai dăm. Să vedem ce ne pică. Golden Helmet. Facem mare unboxing astăzi. Golden Hell Fox. Ok. Bun. Ok. N-am mai stat foarte mult la shop în ultima vreme și efectiv acum văd că le-am pe toate la loft. Suntem șur. Golden Hell. Deci avem aici la peturi de nu mai știu cum le cheamă. Du-ți-mă de aici cu ele. Ok. Hai să dăm la Mine Eggs. Mergem să mai dăm și aici. Bet. Ok. Uite că ne putem uita ce. Astăzi să iau și eu cadoul ăsta. Pentru că pot să fac mai mulți bonus și în cazul ăsta vom și dau gameplay să mergem la zone. Să facem o grămadă de bănuți ăștia. Știți că nouă ne plac bănuții. Ok, hai să-i dăm. Să-i dăm aici. Bet, iarăși. Ok. Hai să băgăm la unde ăsta cu aur. Nu chiar aur, dar... Da, e aur. Golden Green Graphene. Ok. 3 milioane și ăsta s-a dus. S-au dus 3 milioane. Golden Bet. Mai ducem. Te duc bănuți încet, dar merită, frate, pentru clip pe YouTube. Dacă vreți, voi face un daily și o serie de episoade cu Pet Simulator. Ok. Orange. What? Adică, băi, fratele vostru are la pentru de nu mai știe. Golden Griffin. Vreau să nu știu de ce mi-apare chestia aia. Care a fost ăla nou? Ceva Dino? Ăsta? Nu. Uite ăsta. Orange Jack. Hai să-l redenumim, pentru că îmi place Jack. Să-i punem... nu știu cum să-i punem. Junior. Am o grămadă de peți Junior. Am un Ionela, pentru că știți pe Ionela. Și un Robert. Da, fiindcă l-am scos pe Robert. Nu, l-am dat! L-am dat pe Robert! Ăla. Opa, vrea trade. Ce să dau? Hai că dau de astea. Nu sunt foarte ajutătoare, asta e basic. Toate sunt basic, nu îl dă pe Junior. Asta, nu. Nici pe ăsta, îi dăm 2 de ăștia. Gata, mă, nu mai pune la trade. Ready. Da. Păi bată-te, soarele. Să te bată. Dă-i și ăștia, că-s buni și ăștia. Tigru. Bă, am la Pixel Tiger. Ok, mulțumesc. Aoleu.
Pixel Tiger, unde-i? What? Rubilona pe Pixel Tiger, bă, am urmit aici. Hai să mai dau unul din ăsta cu 3 milioane, mă iertați că vorbesc așa pe nas, dar mă chinui pentru că sunt un pulet răcit. Uite bag-uri de-astea cu băluți de astea. Ok, stai să vedem că filmează. Ok, deci filmează. Sunt și de-astea, Glacier Egg. Winter Eggs, bă, dacă tot vine iarna. Ăsta, mă, să pici vreau, ăsta nici. Vă dați și aici să vedea cât de pică. Ăsta e interesat. Adică toate sunt interesate. Dar toate trebuie să fie ceva din golden. Polar Bear, mă, vezi că și ăsta e șmecher. 36%, am avut 6. Da. Tot Polar Bear. Polar Bear. Îmi costă bani aici la unboxing pentru YouTube. Merită că oricum mă joc toată ziua asta. Toată ziua mă joc. Mi-a dat la frate. 150.000, cam puțin aici. Da, ok, e fain. Chiar e felul, ia uite. Wow. Egg, complet. No, leopard! Wow, hai să dăm așa cu tine. Your inventory is full. What? Ce mă zice? 45 de peturi, las că e bine. Hai mă, mai dăm! Cum your inventory is full? Și ce să fac viața mea? Dacă îmi dau atâtea. Ok, vom da delete la astea de aur, dar nu. Da, vom da lava slime-ul. Hai să lăsăm un lava slime. Farm, astea-s basic. O, Reaper, las. Dove Color. Hellhound. Asesorare. Da. Astea care sunt basic le voi da. Nu, în loc să le șterg. Mai bine le dau la un băiețel de pe... Vă faci un trade. Voi scăpa și eu de niște băiețași. De niște... Boomer. Ia uite pe Boomer. Hai, bossule, așteptă. Așa. Zicem. Hai. What? It? Știți că ăsta nu-i noob, e forță. Ăsta pe băiețaleană. Asta fac eu roziele înapoi. Basic, ăsta e basic, dar arată mișto. Nu. Asta îi le dau și dau. Da, și era câpeți de alea. Cancel. Fira. Șirion, 2000. Băiatul ăsta Șirion l-am mai văzut și mi-a mai dat trade-uri. Dar eu o să-i zic că nu am nevoie de nimic de la el. Nu să dau și eu. Practic, da bănuți că dădeam la greu. Hai să urcăm mai pesul la forță. Hai să duc și la derse. Aoleu, 6 milioane. Bă, bine, bă, chiar bine, tot delete. Astea, hai bă să le lăsăm dacă avem dubluri, le șterg. Dau leopard, nu-i chiar așa de făiuț. Oh, epic, îl lăsăm. Hellbat. Da. Basic. Cotton Candyland. Ah, pe ăsta l-am luat. Red Panda. E galben și ca Red Panda galben. Hai să mai Angel. Oricum am de astea. Și șterg eu. Yes. Vreau să șterg. Vreau să dăm unboxing mare, bă, până nu mai am bănuți. Vreau
ceva, nu știu, ceva de ăsta cu capete. Idei. Pa, oblitul. Viața. Ce faci viața? Hai. Bă, fai. Ia de ăsta? Libera, liber. Bă, Legendary Golden Respect. Dar nu-i corect, bă. Nu-i corect, eu nu primesc de-astea. 2 de steroid, 37 de peturi. Trebuie să mai știm de dubluri. Pink Slime, hai să ștergem. Pink Slime, pentru că am dublură. Pixel Chick nu e chiar așa de faină. Ștergem un... Oh, nu, ăsta e mai slab, ăsta ștergem. Și ori... Nu, Junior, nu-l șterg, bă, pe Junior. Help. Și dăm delete. Ești de peturi. Hai măcar să mai facem bani ca să spun, aoleu, am ajuns la 68 de miliarde, cred, nu? 68 de miliarde, hai să dăm așa. Știți că aveți un tutorial la mine pe canal cum să dansați cu dansurile de disable. Nu chiar vă să disable, pentru că acolo, uite aici sunt enable, da, dacă nu le uite. Ce motor mai am eu? Ăla cu dăm cu vârtitul capului. Select an emote. Ela! Da, eu nu m-am luat cadou. Bă, direct cadou la față! 400 de mii de diamante. Trebuie să facem iar bănuți, fraților. Hai să vă duc și eu la... Da. Ăla vine din diamant! Bate-te, soarele! Mă putem porta la el? Așa. Aici-i forest, mă. Dar mai sunt cumori de alea mari? Să putem uite acolo. O cumorică. Păi ăștia iau peturi continuitate la băiatul ăsta, e iad. Efectiv. Da. Apropo, ăsta nu este contul meu principal, dar ca să juc Simulator X sau alte joculețe, pe asta mă puteți găsi. Ăla ai vrut tot contul ăsta cu Roblox. Da. Apropo, diseară live cu Roblox, pentru că vreau să mă jucăm pe Simulator. Voi da gifturi dacă diseară veniți pe episod. Voi da gift un miliard de bănuți la cine are noroc. Da giveaway, pur și simplu Shadow, de exemplu Shadow cel tare, dacă te place videoclip, frate, dă-mi adios, îți voi accepta. Va să zici username-ul tău, ca să știu, Cirion, dă-mi chesel, nu vreau. Pentru că Shadow eu o să dau 1 milion, știu că Shadow de care are o grămadă de peturi, dar cine mai vrea să joace Roblox și n-are astea, n-are bănuți, el la început, abia a început să joace și vine la mine, așa, am foarte mulți bani și vrea și-l să aibă, voi dau giveaway 1 miliard de bănuți. Diseară, adică mâine seară, voi da giveaway 3 miliarde de bănuți. Bă, deci țineți minte, 3 miliarde. La 3 miliarde voi da bănuți, nu mai știți ce-i cu voi. Alo, la mers să continuu ce am plecat de forest. Dacă am tot am așa de mulți bănuți, dar nu da bănuți giveaway? Nu, diamante dacă dau. Bă, diamante o să dau 100 de mii. Voi încerca să vă dau și cadouri cu de-astea, cu bănuți o grămadă, o să încerc să vă dau. Da. A, și dacă nu mai, dacă voi
Voi juca și Pet Simulator Z, dar baza este Pet Simulator X. Nu știu care e diferența între ele. Pet Simulator A, Pet Simulator B. Eu vorbesc că fac bani. Bogat. Ce bogat. Bogat. Ce bogat. Să luăm și boxul ăsta. Ia uite ce-o cu peturii. Ia uite pe vărzilă. Vărzilă se-i dă numele. Să se-i dă numele. Arată ca un diro. Ești dinozaur, băi. Deci, sper că mă aud pe episodul ăsta, că dacă nu mă aud... Hai, bălea. Am dat locul ăsta. Mi-a dat atripetul astea, nu mai era... Și gândiți-vă că joc de ieri, adică vedeți cât mult am jucat, dar e ușor să faci bani. Deci nu e chiar ușor, pentru că trebuie să ai peturi, trebuie să strângi bani. Dar dacă ai un prieten care îți dă peturi de astea, care nu le mai folosești el, foai de mamă. Eu am avut noroc că Andrei s-a jucat de mult. Andrei cred că e cel mai mare, e top, efectiv. Dintre el pe server e în top, care are cel mai mulți bani. Eu sunt pe locul 7, dar cred că de locul 6. Vreau să nu știu să ajung pe locul 2, să fiu mai un pic bogat serverului. Așa, apropo, astea nu sunt servere super lucky. Nu vreau. Vreau să zic, astea sunt servere publice, adică pentru că un server, eu știți că mai am Robux și un server privat, e 400 de Robux.